Duhului Sfânt, să binecuvintez pe toți cei ce privesc, să cercetez fiecare persoană prin Duhul Tău cel Sfânt, celor ce te-am mărturisit pe în apa botezului. Ajută-ne să ne amintim cu bucurie și să ne întărim hotărârea și dedicarea pentru Tine și să mergem cu credincioșie înainte. Celor ce nu Te-au acceptat și nu S-au hotărât încă niciodată pentru Tine, Doamne, vorbește! Proslăvește-ți numele din acest an. Fă să fie înălțat numele Tău, numele Domnului Iisus, jertfa Lui, lucrarea Lui, vrem să o înălțăm. A Lui să fie slava, a Ta să fie slava, Tatăl nostru, în vecii vecilor. Amin. Ceea ce urmează acum este în conformitate cu ceea ce spune Cuvântul lui Dumnezeu în Evanghelia după Matei, capitolul 28, de la versetul 18, Cuvântul Scripturii spune astfel. Iisus s-a apropiat de ei, a vorbit cu ei, cu ucenicii și cu cei ce erau prezenți și le-a zis, toată puterea mi-a fost dată în cer și pe pământ. Duceți-vă și faceți ucenici din toate neamurile, botezându-i în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Și învățați-i să păzească tot ce v-am poruncit. Și iată că eu sunt cu voi în toate zilele, până la sfârșitul veacului. Amin, spune Domnul Iisus Hristos. Domnul Iisus Hristos a poruncit ucenicilor Săi, le-a dat această poruncă, să facă ucenici mai departe și unul din pasul cel mai important, dintre cele mai importante al ucenicizării, după ce un om ascultă Evanghelia Mântuirii, acceptă dragostea lui Dumnezeu, crede în Domnul Iisus, se pocăiește, urmează pe Domnul Iisus, este botezul. Vine și mărturisește în apa botezului schimbarea pe care a făcut-o Domnul în viața lui. Botezul este important pentru că este porunca Domnului. Botezul este important pentru că simbolizează transformarea, simbolizează moartea omului vechi, îngroparea și învierea lui la o viață nouă. M-a întrebat unul dintre copii astăzi, frate, de ce te-ai îmbrăcat în negru? Mergi la mormântare? Și am zis, da, și la o mormântare. La o mormântare simbolică. Înmormântăm viața veche, simbolic, iar fost deja înmormântată, a celor care intră în apa botezului. Asta simbolizează botezul, schimbarea, moartea față de păcat, îngroparea vechiului om și învierea la o viață nouă. De aceea ne rugăm ca Domnul să întărească pe fiecare dintre cei ce vor păși în apa botezului. Amin. Acum vă invit pe dumneavoastră să ocupați locurile și o să invit prima candidată. Prietena Lilia m-a mărturisit duminica trecută în fața bisericii că versetul ei motor este 1 Timotei 4:12. Aici cuvântul Domnului spune astfel. Nimeni să nu-ți disprețuiască tinerețea, ci fii o pildă pentru credincioși în vorbire, în purtare, în dragoste, în credință și în curăție. Domnul să te ajute. Miriam, în fața lui Dumnezeu, care vede și cunoaște toate lucrurile, în fața bisericii lui răscumpărate, în fața martorilor văzuți și nevăzuți, te întreb dacă crezi din toată inima că Iisus Hristos este Fiul lui Dumnezeu și Domnul și Mântuitorul tău personal. Te întreb dacă ești hotărâtă să-L urmezi cu dragoste, credincioșie și ascultare până la sfârșitul vieții tale. Dumnezeu să te ajute. Pe baza mărturisirii credinței tale și la porunca Domnului Iisus, te botez în numele Tatălui, al Fiului și al Duhului Sfânt. Amin.
9, începând, bucură-te, tinere, în tinereța ta, fii cu inima veselă cât ești tânăr. Umblă pe căi alese de inima ta și plăcute ochilor tăi. Dar să știi că pentru toate acestea te va chema Dumnezeu la judecată. În capitolul 12, cu versetul 1, cuvântul Domnului spune: dar adu-ți aminte de făcătorul tău în zilele tinereții tale, până nu vin zilele cele rele și până nu vin anii când vei zice: nu găsesc nicio plăcere în mine. Tânăra Cristina a împlinit acest cuvânt și a adus aminte de Dumnezeul ei în zilele tinereții ei. Și astăzi este înaintea noastră gata să mărturisească credința ei și dedicarea ei față de Domnul Iisus Hristos. De aceea o să o întreb, Cristina, înaintea lui Dumnezeu, înaintea Bisericii Răscumpărate, înaintea martorilor văzuți și nevăzuți, te întreb dacă crezi din toată inima că Iisus Hristos este Fiul lui Dumnezeu și Domnul și Mântuitorul tău personal. Te întreb dacă ești hotărâtă să-L urmezi pe Domnul Iisus toată viața ta, dragoste, credincioșie și ascultare. Pe baza mărturisirii credinței tale și la porunca Domnului Iisus te botez în numele Tatălui, al Fiului și al Duhului Sfânt. Amin. Orchestra va aduce laudă.